Ne pare foarte rău să vedem decăderea unui asemenea simbol național. Modul în care totul a fost aici adus în acest stadiu de baragină denotă cât de prost se administrează bunurile statului. Încă nu ne vine să credem cât de mult mergem până la plajă. Cred că e locul ăla în care dacă ți-ai uitat ceva în cameră sau la mașină, nu te mai întorci să iei. Mă distrează că mergem pe aici pe scoicile astea, că ai senzația că mergi și prin zăpadă, așa scârție. Pare că în zonele unde sunt șezlonguri mai curăță malul. Da, aici unde spui prosopul, sunt mai multe alge. Dacă veniți aici în Mamaia, bugetul vostru va fi suplimentat cu o medie de 30-40%. Mă refer aici la prețurile generale și atât cazare cât și cheltuială. Cam cel mai mare preț pe care l-am întâlnit pe tot litoralul aici în Mamaia era bine știut faptul că stațiunea aceasta este cea mai bine cotată și automat și prețurile sunt pe măsură. Ne tot plimbăm pe aici și în afară de noi și pescăruși nu prea mai e nimeni și credeți-mă că n-am vânat cazul ăsta. Uite, am reușit să aflu cât este un șezlong aici, deci pentru locul ăsta care arată chiar spectaculos. Extraordinar. Deci asta era restaurantul pe care îl căutai. Uite ce păcat. Deci asta e un business unde noi găsisem ceva cu meniul zilei. Cei care au business-uri pe aici, pe litoral, am văzut că sunt foarte neglijenți în privința review-urilor, a programului de funcționare. Și uite că aici șezlongul este 70 de lei de luni până vineri, sâmbătă, duminică 100 de lei. Mamă, hai că am găsit cel mai scump loc din Mamaia fără să vrem. Hei, salutare! Noi suntem Iasmin și Alex, reporterii voștri de la mare. Până acum, poate ați văzut că am fost în Eforie Nord, în Costinești, în Vama Veche, însă nu se putea să ratăm stațiunea Mamaia. Regina litoralului, vorba aceea. Așa că astăzi vrem să vă luăm cu noi într-o plimbare prin Mamaia, să vedem care e atmosfera, care sunt prețurile și cum arată stațiunea asta, pentru că noi n-am mai vizitat-o de ceva timp și suntem foarte curioși. Aceasta este intrarea spre plaja Rex. Uitați-vă un pic cum arată. E pericol public ce e aici. Dacă nu ești pe fază, iei un cui în talpă sau te poți răni foarte serios. Doamne, ce a fost locul ăsta și ce a ajuns. Ia zi, Iasmin, până ajungi la plajă, cât faci? Faci 2 ore, pe cuvântul meu. Eu am înțeles ideea de a alergi plaja. Bă, frate, dar nu serios. Deci dacă te duci până acolo, va fi o reală corvoadă să ajungi până înapoi la zona principală unde ai lăsat mașina. Nici nu vezi mare, exact. Eu chiar nu înțeleg sensul acestei lărgiri atât de mari. Adică am înțeles ideea în sine, dar așa ceva mi se pare un pic ciudat. Am venit acum să vizităm și faimosul Hotel Rex, unde putem să vedem că totul este în paragină. Incredibil. Deci poți să intri pe acolo să vezi ce e înăuntru. Chiar cred că dacă ne străduim un pic putem să intrăm în interior. Nu e nici pază, nu e nimeni pe aici. Vai, ce dezastru! Ia uite, te duci pe acolo, mi-e și frică să intru, nici nu știu ce găsești. Hotelul acesta Rex are o poveste foarte interesantă. El a fost cândva unul dintre cele mai luxoase și elegante hoteluri din Balcani. A fost inaugurat în anul 1938 chiar de către regele Carol al II-lea, iar de-a lungul timpului a găzduit regi, diplomați, oameni de afaceri și vedete. Însă, din păcate, la momentul actual este doar o ruină. După instaurarea regimului comunist, așa cum s-a întâmplat cu multe alte hoteluri, și hotelul Rex a fost naționalizat și și-a schimbat denumirea în Hotel Internațional. După Revoluție, el a fost privatizat, iar în anul 2006 a fost cumpărat de către omul de afaceri Dan Adamescu, care l-a renovat și i-a dat numele de Rex. Apropo, Rex înseamnă rege și numele nu este întâmplător, așa cum vă spuneam, el inițial a fost inaugurat chiar de către regele Carol al II-lea. Inclusiv după această privatizare, problemele au continuat să apară. În anul 2011 a fost un incendiu foarte puternic care a distrus acoperișul și etajele superioare, iar hotelul a fost închis pentru renovare. De atunci însă clădirea nu a mai fost niciodată redeschisă, iar problemele financiare, litigiile și ulterior insolvența au dus la degradarea pe care o vedem astăzi. Concluzia pe scurt este că ne pare foarte rău să vedem decăderea unui asemenea imperiu, am putea spune, și unui asemenea simbol național, da? Pentru că Mamaia, până la urma urmei, a fost și este regina tuturor stațiunilor de pe litoralul românesc, iar modul în care totul a fost aici adus în acest stadiu de baragină, cred eu că denotă
cât de prost se administrează bunurile statului, da? Pentru că dacă ar fi fost aici o viziune, da? O investiție făcută cu cap, pe termen lung și strategic, nu s-ar fi ajuns la așa ceva. Deci pentru mine este o mâhnire maximă să vin aici și să văd așa ceva în fața ochilor. Nu se poate. Sper totuși ca în viața asta să pot să văd acest hotel înapoi, la locul pe care el îl are, atât de consacrat în zona luxului. Uite, de exemplu, cazinoul din Constanța este o dovadă de pricepere, da? S-a putut face, cazinoul a fost renovat, poate într-o bună zi și hotelul Rex o să ne deschidă porțile să putem să intrăm pe acolo și să-l vizităm. Ar fi foarte fain să se întâmple asta. Ne gândeam dacă să rămânem astă seară în Mamaia, pentru că v-am mai spus și în episoadele anterioare, noi fiind cu mașina, avem flexibilitate și având atât de multe opțiuni, nici nu știi în ce stațiune să dormi, pentru că poți să mergi ziua într-una și seara în alta. Însă eram curios să vedem ce prețuri sunt aici. Ne uitam pe o aplicație de rezervări, iar prețurile în această zonă Mamaia Nord pornesc de la 270 de RON pe noapte, dar media este undeva la 400. Cam cel mai mare preț pe care l-am întâlnit pe tot litoralul, aici în Mamaia, era bine știut faptul că stațiunea aceasta este cea mai bine cotată și automat și prețurile sunt pe măsură. Și ce ai mai descoperit? Mă uitam, uite, un hotel de 4 stele, 370 de lei pe noapte sau 485 de lei pe noapte. Adică pentru un hotel de 4 stele mi se pare un preț rezonabil, 70-80 de euro pe noapte, însă am găsit și la 1100 de lei Asta pe vreau noapte. să te întreb, pentru că eu sunt foarte interesat de prețul cazării la hotelul Iachi. Pentru mine hotelul Iachi a fost și este un reper aici în Mamaia. Nu mai știu dacă încă este deținut de Gheorghe Hagi, așa erau discuțiile la un moment dat. Și sunt curios, uite, dacă am vrea să ne cazăm astă noapte, găsim o ofertă. La Iachi 736 de RON. Măi, nu mi se pare chiar exagerat de mult. Cu mic dejun inclus. Cu mic dejun inclus. Deci, sincer vorbind, ținând cont că pentru mine Iachi, v-am spus, este cam cel mai emblematic și suntem în sezon estival, adică suntem aproape de vârf, eu cred că e un preț chiar rezonabil. Da. Adică și poate dacă rezervi mai din timp, că noi ne-am uitat pentru astăzi, poate găsești prețuri mai bune sau dacă stai mai multe nopți sau prin alte platforme, nu știu. Da, chiar bune prețurile până la urmă, dar v-am spus, cele mai mari față de restul ceea ce am experimentat aici pe litoral, adică în Eforie Nord am avut cazare și cu 130 de lei pe noapte. Da. În Costinești sunt foarte multe, între 150 și 250 de lei. În Vama Veche porneau de la 150 de lei, iar aici de la 270, deci cam dublu. Bineînțeles că eu în tinerețe, dacă nu-mi permiteam să stau în Mamaia, îmi închiriam un apartament în Constanța și veneai cu un taxi, făceai naveta și era foarte funcțională și varianta asta și probabil că încă se mai practică. Uite, pe aici sunt tot felul de clădiri abandonate, în continuare putem să le descoperim. Adică e clar că au ratat sezonul. Uite și clădirea asta ce mare e. Și cred că se închiriază sau se vinde, că are numere de telefon, dar nici nu spun ce poți să faci cu numerele de telefon. Închiriezi sau cumperi sau ce? Da, deci stațiunea fiind atât de mare, cred eu că turiștii se cam adună în anumite zone, respectiv în nord, că acolo dacă vrei să mergi la Fițe, cam ăla e locul în care vrei să fii și ai parte de prețuri pe măsură. Noi acum suntem în zona centrală a stațiunii și mi se pare că ai foarte mult de mers pe jos pentru a ajunge la un loc. Să ajungi într-un loc unde să poți să mănânci ceva. Uite, e un restaurant aici care pare foarte bine amenajat, dar următorul e mult mai încolo. Faci un pic de mișcare. Ne tot plimbăm pe aici și în afară de noi și pescăruși nu prea mai e nimeni și credeți-mă că n-am vânat cazul ăsta, deși e ora la care oamenii ar trebui să meargă la plajă și să fie destul de multă agitație pe aici, pe străduțele din Mamaia. Cam pustiu și comparând cu Eforie Nord, că acum nu știu cum se face, dar Eforie Nord, dacă am definit stațiunea mea preferată, acolo era agitație de la prima oră, adică simțeai că nu mai e în concediu. Era. Și în Costinești, da. Da, până acum cele mai puține stațiuni astea sunt Mamaia și Vama Veche și cele mai scumpe, și cele mai scumpe, noi. adică cred că înțelegem de ce. Și cred că cine are buget de Mamaia sau de Vama Veche, va fi foarte ușor să facă migrarea, să spunem așa, și spre alte destinații unde prețurile sunt similare, mă refer în afara țării. Deci cred eu că cei care merg în Eforie Nord sau în Costinești au rămas fideli stațiunilor
și bugetelor de acolo. Ceilalți care au bugete mai mari probabil că se vor reorienta și spre alte destinații în afara țării. Hai că poate aici, ia, hai. Uite, aici e mai... Hai cu turiștii, hai cu turiștii. Unde Pe plajă, pare că e o zonă mai animată. Pe plajă. Mi-amintesc de restaurantul ăsta, că am mâncat aici într-o seară. E un restaurant cu specific grecesc. Chiar pe plajă, adică nu e chiar... plajă. Da, lângă plajă. Dacă era plaja mai scurtă, era chiar cu ieșire la plajă. Bine, are și Vedeai câteva apa. mese aici și eram curios să vedem un meniu. Ce te interesa? Cărnați grecești sau gyros? Gyrosul, Prețuri clar. între 45 și 70 de lei, cam așa. Ok. Nici prea mari, nici. Bună ziua! Să știți că momentan servim doar pe bar, la 12. Mulțumim, doar ne Vă uitam, mulțumim. documentam Mulțumim! experiența. Mix grill 2 persoane 1 kg, 160 de lei. Mhm. Da, sau mix suvlache 50 de lei. Prețuri Și de băut? de băut, ce vrei, o limonadă la 21 de lei Da. sau, uite, o sticlă de vin 70 de lei, aici Bun servită prețul. pe plajă, mi se pare ok. Da, e bun, chiar e A acceptabil. zis că, fiind dimineața, servește doar, nu știu ce a zis, cred că doar aperitiv. Da, partea Dar de un vin mic cred dejun. că ne-ar servi. Da, și locul arată bine, arată curat, chiar bine amenajat, adică și-a păstrat Mersi. strălucirea pe care o știam eu aici. Am fost acum, cred că mai bine de 6 ani în locul ăsta și mă bucur să văd că încă există. Și cazările astea, uite, par a fi destul de faine. Hawaii, da. Hotel de 4 stele. Hotel de 4 stele. Ia uite ce am găsit aici, șezlong 30 de lei, nu vine să cred. Mamă, dar asta Hai că este asta e super ofertă, da. neașteptat. Da. În Mamaia să găsești șezlong la 30 de lei, o să veniți să ne întrebați pentru jumătate de zi, pentru jumătate de persoană. Păi stai puțin, că eu nu înțeleg, că mi se pare că e cel mai ieftin preț de Da, până acum. da, Eu, din câte da. mi-amintesc, în eforie am găsit la vreo 40 Hai să intrăm de să lei. vedem cum arată Hai să vedem șezlongul ăsta la 30 de șezlongul, lei. fi. Hai să intrăm. După aia pentru că zice mi se lumea, pare da, că e era bine, jumătate de șezlong, era rupt. Ia uite, alt restaurant și ăsta, cred că, uite, cu fructe de mare. Păi e parte din restaurantul ăsta, care are și șezlongurile. Deci este restaurantul... Deci ar trebui să aibă prețuri bune dacă are șezlongul la 30 de lei. Ia să vedem, uite, niște scoici ar fi fost interesante la 59 de lei. Midi 35 de lei, Nu 200 e rău, de grame. nu e rău. Pizza 42 de lei, 33 margherita. Da, Wow, da. super bine și te mănânci pe plajă pe șezlongul de 30 de lei. Băi, uite, chiar sunt Ia. foarte bucuros să avem această descoperire. Și uite intrarea ce frumos e. Chiar Nu e arată nicio super. reclamă, că noi chiar am venit Da. așa, dezinteresați. Ba chiar noi am venit aici cu așteptările să fie foarte, foarte scump. Da. Uite, apropo de ce spunea Iasmin, să știți că noi ori de câte ori o să avem o promovare plătită, aceasta va fi marcată, da? Deci vrem să înțelegeți că mesajul nostru către voi nu este în niciun fel modificat sau alterat, da? Noi vă arătăm exact ceea ce descoperim aici la fața locului și mergem așa, kilometru până la plajă. Hai că mersul pe jos face piciorul frumos. Dar asta chiar e cea mai lungă plajă. Da. Dar știu că a fost și prima care s-a mărit. Și a fost o întreagă dezbatere atunci. Mai țin minte când am venit noi și am văzut prima dată plaja asta mărită, că nu ne venea să credem. Era și în anul în care a fost o invazie de Buburuze. buburuze, Da. bă, frate, erau milioane de buburuze în aer. Nu mai puteau să stea oamenii liniștiți nici cum. Deci astea sunt șezlongurile la 30 de lei, dar ai zona A și zona B. Aha, zona A și zona. Bună Nu ziua, știu. bună ziua. Zona A și zona B înseamnă că sunt diferite ca prețuri sau? Aici e pentru hotel Aha. și aici e de închiriat. Astea Aha. sunt la 30 de lei, nu? Da. Bun, Ok, bun, mulțumim. Bravo. Deci dacă ai la hotel, ai gratuit probabil. Aha. Și dacă vrei să închiriezi 30 de lei, da, nu sunt cele mai groase Comode. șezlonguri Da, sau cele mai sunt comode. niște șezlonguri din astea tip masă, așa să zic, adică destul de firave. Dar cred că e mai comod decât să stai pe jos și în plus ai un fel Păi, de umbreluță. absolut, Care... să stai pe jos, ai văzut ce am pățit cât am stat pe jos pe posop, că aveam și mâinile și fundul și tot corpul amorțit, pentru că scoicile astea te înțeapă de nu mai poți. Hai să vedem cum arată plaja. Am văzut niște imagini. Mă așteptam să fie alge, dar sper să fie doar aici pe mal. Da. Uite, în apă e destul de limpede. Da, Vezi? da, chiar arată bine marea astăzi. E limpede, nu sunt valuri Da. și mie asta îmi place că uite-te și tu, aici chiar ai o întindere foarte mare de plajă. Da. Adică nu ai acele golfuri pe care le-am mai văzut în Eforie Nord sau în Costinești. Chiar poți să te duci, uite-te și tu, ore întregi. Da. Foarte bine arată plaja. Excelent. Și de fapt cam aici erau turiștii, iubire, pentru că noi ne tot gândeam unde sunt turiștii la ora asta. Uite că au fost destul de harnici și deja sunt la plajă. Da.
Deci 30 de lei șezlongul, probabil că, nu știu, mai încolo o să găsim la 50, la 60. Hai am să auzit- mai vedem. Da, să mai vedem ce găsim și mai departe. Dar apa este curată, arată bine. Mă distrează că mergem pe aici, pe scoicile astea, că ai senzația că mergi și prin zăpadă, Da. așa scârție. Deci dacă vrei să faci terapie cu acupunctură și Reflexoterapie. reflexul, da, vii pe aici și mergi de scult și cu siguranță că o să capeți ceva. E, uitați că la această plajă un șezlong este 40 de lei, dar a remarcat foarte bine Iasmin, umbrele sunt mai mari, șezlongurile sunt mai mari, mai zdravene. Deci până la urmă urmei prețul chiar reflectă calitatea. 40 de lei chiar e un preț neașteptat. Eu din ce citisem pe net și mai văzusem discuții pe subiectul ăsta, un șezlong era 50, 60, da. în unele zone chiar și 100 de lei, că am văzut că se plângeau oamenii, dar repet, dacă mergi în zona aceea, înspre nord, da? Și vrei să stai la terasele de fițe, evident că se plătește. Până la urmă, Da. urmă este corect să se întâmple așa, adică este și o selectare a clientelei prin preț. Eu văd mulți oameni au trecut pe aici, noi am filmat, că să nu-i deranjăm, că sunt Da. și ei în concediu. Exact. Dar veneau cu multe lucruri, părea că au prins o ofertă. Da. Fiecare avea, erau copii cu câte 2 cafele, cred că aveau Da. ciocolată caldă, adulții, era un domn care ținea 4 drafturi, nu știu cum le ținea, copii, alți copii cu sucuri, cafele, nu știu, vreau și eu să văd de unde vin Da. și ce prețuri găsim, pentru că noi ce am observat, spre deosebire de alte țări, unde ai barul direct pe plajă, adică Da. lângă șezlonguri e și barul, aici pe litoral ai șezlongurile, pe plaja asta foarte lungă și barul se află în capătul stațiunii. Exact, exact. Și asta- trebuie să te da. duci tu să-ți iei Da. băuturile sau să vii cu ele la tine deja. Uite, iar vin cu Da, frapeuri, da. cu chestii, vreau și eu ceva. Hai să vedem. Da. De unde? Noi evităm să filmăm în mod direct persoanele cu care ne întâlnim, pentru că unii dintre voi poate veți fi deranjați să fiți în cadru, dar dacă nu sunteți deranjați și ne vedeți că suntem pe aici și filmăm și vreți să ne spuneți salutați sau ceva? să ne spuneți ceva, exact, veniți, uite, cum vrea să spună și piratul ăsta, Captain Hook, e aici de mult, nu mai are nici mâini, nu mai are nimic, dar da, veniți. Uite ce zici, ne spune el, că șezlong 40 de lei, dar primul rând e 50 de lei. Bun, deci și asta e o informație importantă. Eu aș sta în al doilea rând, că Da. mi se pare cel mai avantajos. Da. Plătești mai puțin și ești cu 2 cm mai în spate. Uite, cred că aici Ăsta este e barul barul. de unde veneau oamenii cu beri, cu sucuri, cu chestii. Ia să vedem. Care să e vedem. oferta? N-am auzit, scuze. 17 euros și 19 este părere. Am înțeles, mulțumesc. Ok. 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 70. Mulțumim. Mulțumim. Altceva, un suc, o ceva? Nu era cam cât- așa bună oferta. Da. Suc? Păi Cam nu cât știu. costă o limonadă, un suc, că facem și noi aici. Avem și frapeuri, tot așa 25 de lei. 25 de lei un frappe și o cola la jumătate, de exemplu, 14 lei. Excelent. Mulțumim. Vă mulțumesc frumos. Mulțumim. Spor, zi frumoasă, numai bine. Noi am zis că am prins oferta aia mare, dar uite că aici se face diferența de prețuri. Da. Noi vă spunem că avem comparație foarte clară cu berea la draft, da? Da. Dar vă spunem așa un reper că până acum am găsit berea la draft între, atenție, 5 lei și 15 lei, cam așa. Iar aici cea mai ieftină era, parcă a zis 17 sau 19 lei. Da. La băuturi, la sucuri pe plajă, da, sunt mari, cam între 10 și 14 lei, aici era 14, dar și frapeul 25, când am văzut toți oamenii, am zis, nu, românii, aici Mamaia cred că au bani. Da, Adică da. dacă vin Mamaia, vii cu bani și nu-ți faci atâtea griji. În alte stațiuni oamenii se orientau, veneau cu Cutiile de cutiile acasă, da, cu frigorifice. băuturile, da, cu pachet, să zicem așa. Adică erau organizați Pe să nu economie, cheltuiască, da, să nu da. cheltuiască de pe plajă. Dar și prețurile erau oricum mai mici, chiar și dacă nu erai pregătit, tot găseai opțiuni bune. Asta e clar, da. Deci una peste alta zic că dacă veniți aici în Mamaia, bugetul vostru va fi suplimentat cu o medie din ce am calculat eu așa de 30-40%. Mă refer aici la prețurile generale și atât la... cazare cât și cheltuială. La șezlonguri văd că sunt opțiuni, dar în rest tot o să vă crească bugetul, că nu e doar șezlongul singurul cost, adică nu-ți doar aia 10 lei, 15 lei diferență. La mare îți mai e și mâncare, îți mai... Hai să mai vedem niște prețuri Da, la hai să mai mâncare. vedem, hai să mai Eu, vedem. ce m-ar mai interesa, un meniu zilei, dacă Da. găsim. Hai să vedem meniul zilei. Între timp ce filmam, uite, eu am văzut și coșul ăsta de gunoi, n-am ce să zic. L-am văzut că era în spatele nostru, arată modern, văd că s-a investit și în partea asta de infrastructură. Adică remarcăm toate detaliile și fii atent, aici cred că este o zonă unde se cazează oamenii care vin la muncă pe aici, că am văzut că intrau destul de mulți. Deci cred că poate fi o cazare special dedicată. Da.
pentru că, da, în timpul verii ne-am bucurat să vedem că sunt mulți tineri care vin aici să muncească și forță de muncă există, adică să știți că n-am fost nicăieri să fie probleme din punctul ăsta de vedere. Până când găsim noi meniul zilei, am ajuns aici la hotelul Vega, nu știu câți dintre voi vă amintiți, este un hotel care înainte era foarte bine cotat. La Hotel Vega era mare șmecherie să te cazezi. Acum cam pustiu și cam dărăpânat, adică dacă tu știi de Vega, auzise Am mama? auzit, da, dar Era eu zic top. că e funcțional, că parcarea Păi e are funcțional, câteva mașini. dar nu prea mă încântă, adică Da, uite, putea să fie o terasă aici la ieșire sau ceva. batea faliment pe cuvântul meu. Deci bate vântul de faliment aici la Vega. Nu prea mai e cum era odată. Uite și chestia asta luminoasă de aici, nu știu, poate voi știți mai multe despre Vega. Eu v-am zis înainte, sau cel puțin când veneai de 1 mai, când eram aici, ori mergeam în Vamă, ori mergeam în Mamaia, păi cine se caza la Vega era șmecher de șmecher, adică nu era... Stai puțin, și tu te cazai la Vega? Nu, iubita mea, eu tu mă nu erai cazam în șmecher de Constanța. șmecher. Ah, ok, erai și tu șmecher în felul tău. Exact, eram în Constanța și veneam cu autobuzul, ce să fac până aici? Nu știu dacă e tot parte din Vega, pentru că Vega este acolo, dar am găsit o piscină aici, am zis să intru un pic să o vedem. Arată foarte bine, neața. Arată super frumos, da, e tot de la Vega, e piscina de la Vega aici. Bine de tot se prezintă, deci hotelul în continuare este funcțional, dar nu pare foarte solicitat, ceea ce îmi pare rău cumva să aflu și să văd treaba asta. V-am spus, dacă prețurile ajung să fie foarte comparative cu cele de pe afară, probabil că mulți dintre turiști au preferat să se reorienteze spre alte destinații. Știți că nouă ne place să mergem prin toate cotloanele, așa că am ieșit puțin din zona de plajă, să vedem cum arată lucrurile și înspre zona șoselei, să spunem așa, puțin mai departe, pentru că suntem în căutarea unui restaurant cu meniul zilei, să vedem cam cât poate să coste dacă vrei să mănânci ieftin în Mamaia. V-am arătat cât e șezlongul, v-am arătat cât sunt băuturile răcoritoare și alcoolice, v-am arătat cam cât este o cazare și acum hai să vedem ce poți să mănânci în Mamaia cu buget redus. Aici, iubire? Ia uite, la... Nu e aici, dar Nu e aici aici. văd că au program artistic diversificat, Aha, cu cabaret, țigănesc, cred că e destul de interesant pare aici. că da, pare că da. Aoleu, aici Dacă un ai urechile șantier. suficient de tari să tolerezi Da, șantierul, dar cred că vine noaptea, nu se lucrează. Deci împar programul, ziua Da. e șantier, seara e cabaret. Da. Uite că sunt și zonele astea dezvoltate de aici, de prin spate, dar v-am spus, mergi foarte mult până când reușești să ajungi unde e bine, prin zona asta. Nu știu, m-am rătăcit, dar uite, ăsta e un fel de magazin de suveniruri, supermarket, nici nu știu, farmacie, toate Cu de nu, nu? toate, cu de toate, ceea ce e plăcut. Adică, uite, dacă mergi spre plajă, chiar găsești toate tipurile de articole, dacă ai uitat ceva pe acasă. Da, uite ce căutam eu, fii Ia. atent. Extraordinar. Deci asta era restaurantul pe care îl căutai tu, Eu nu știu cât timp e autoservire. închis, că mie mi-a apărut pe Google Maps și am zis, hai să vedem că e autoservire și uite și tu ce să Păi ai. autoservire, dacă intri tu și îți Da, gătești intri și te eventual. servești, știi? Da, uite ce păcat. Deci ăsta e un business unde noi găsisem ceva cu meniul zilei, adică o variantă bună, ziceai tu, nu? Că era o... Nu vine să cred, dar Da. nu știu cum am greșit, asta e. Ei, Ia, hai mai să- greșit și tu, dar iarăși, revenim cu informația asta, să știți că cei care au business-uri pe aici, pe litoral, am văzut că sunt foarte neglijenți în privința review-urilor, a programului de funcționare și altor detalii care, uite, pot induce Și turistul în crezi că mai eroare. conta aici dacă business-ul ăsta e falimentar și s-a închis, nu m-a interesat pe om să zică Da. dacă e sau nu deschis. Nici Deci da, fiți mie at- mi-apare că este deschis, vă Extraordinar, dați vezi? seama? Uite, pe asta zic. Deci se închide la ora 9, De asta zic. autoservire Siret. Adică, domnul patron care ați deținut acest business, vă rugăm noi din suflet pentru alți turiști, că noi nu ne supărăm că am ajuns până aici și arăta așa, dar pentru alți oameni care poate vin cu dorința de a mânca ceva, dați-i că e închis acolo, că dacă redeschideți în viitor, măcar nu vă mai luați review-uri negative. Da, am găsit altceva, să vedem ce... uite, tot un fel de autoservire, Aha, da, arată bine. vis-a-vis, deschisă, în primul Da, rând da. nu era distrusă. Uite, să știi că prețurile sunt așa și așa. Uite, un frappe este Ai 20 găsit? de lei, un cappuccino e 12 lei. Aha. Hai Da. să vedem la mâncare. Hai să vedem. Nu prea e mâncare. Uite, Ori au aici. mâncat-o pe toată, ori... Da. Bun, deci orez sârbesc 15 lei porția și varză 15 lei. Bună viața. Ciorbele... Că n-ai ieșit, Andrei. N-au ieșit, da. Încă nu. La Deci cât avem- ați deschis?
A, n-ați deschis? La 11:30? Da. A, și 11. Deci până ies toate, de aia ok, e așa. ok, mulțumim. Da, mulțumim frumos. Ne uităm și noi Ne puțin. uităm, da. Da, deci de aceea sunt goale vitrinele, ca să nu vă inducem în eroare. Urmează să fie servite. Ia diferite uite, tipuri de macaroni, mâncare. budincă de paste. Mamă, ce bine arată. Și miroase foarte bine. Dar nu ne dăm seama. Nu vă supărați, am 5 înțeles lei. este 5 preț. lei. 5 lei pe porție? Aha. A, e la gramaj. E la gramaj prețul, am înțeles. Ok, mulțumim frumos. Și uite aici fasole verde. Da. Păi, hai de unde alege. Chiar arată bine mâncarea și prețurile par a fi acceptabile. Da, oricum important să vă uitați că de multe ori e porția, de multe ori e prețul pe gramaj și poate să pară mult mai bine decât... Decât va fi. Deci, da, puneți pulpe, puneți acolo, băgați după aia la acolo, final că e 50 de lei. ieftin. Păi stai, dom'le, că zice că e 15 lei, păi e pe 100 de grame. Uite, conceptul este interesant că e completat și de o plăcintărie. Cred că mai degrabă de aici mirosea foarte bine. Da, de aici mirosea. Și, da, uite, plăcintele sunt mari. Uite, asta e o plăcintă la 16 lei, dar e o porție sănătoasă. Au cumva și merdenele. Uite, merdenea, Hai să luăm una cu brânză. neapărat. Deci dacă există merdenele, eu sunt câștigat. Stai, unde? 13 Ce-ai lei. văzut merdenea? Pe care e diferența? Da, dar merdenea, unt și telemea, eu voiam doar cu brânză. Ia să Asta vedem. e doar cu băiace. Am zis să luăm și noi ceva dacă tot am filmat să facem, aici. să facem așa, o românească, vorba aia, nu? Că Chiar până- pofteam la o plăcintă, dar am Păi luat da. doar una, să vedem cum e, că aveau mai multe variante. Da, hai să vedem și cât de bună e. Mama, n-am mai mâncat o plăcintă de mult timp, să știi. Nu i-am mai mâncat acum în România de când am venit? Nu, mai ales merdenele nici vorbă. Știi că discutam când eram în mașină că era cumva felul nostru preferat de mâncare, adică și al meu și al tău, deși am trăit în generații diferite. E ce trebuie? Mai vreau una. Ia uzi, deci mă duc acum la doamna să spun, doamna, Bine, e unsuroasă. E și crocantă. Are și o grămadă de brânză, deci am luat doar o singură gură Da. și deja a ieșit brânza E și e plin. sărată. Mi-e place să excelent. fie sărată. Da, uite un loc bun unde vii să mănânci, hai că m-ai făcut curios deja, ai făcut așa o descriere artistică încât e greu să rezist. E exact cum era plăcinta când am mâncat eu Da. atunci când eram mică. Da. Că așa voia să fie și puțin unsuroasă, nu voia să fie dietetică. Da. Cu brânză, uleioasă și crocantă la exterior. Mie îmi place că sunt zone în care este aluatul mai gros, acolo unde s-au unit probabil, și sunt zone unde e aluatul mai subțire și e plin de brânză. E și puțin caldă. Da. Chiar e bună. Nu mă așteptam eu ca prima plăcintă după vreun an să fie mâncată Da. la mamaia, dar Deci merdeneaua de mamaia, nu că e merdenea până la urmă, este plăcerea noastră vinovată de ei și chiar ne bucurăm că am reușit să o găsim. Și restaurantul, repet, chiar arată bine, e întreținut ok, adică mie îmi place că e foarte curat pe jos, nu e mizerie. Na, recomandăm. Poftă bună, bine. Mă duc să mai iau una. apropo, nu știu dacă ați văzut, dar plăcinta asta a fost 11 lei. Deci e un preț ok, adică suntem lângă plajă, e plină de brânză. Păi da. Eu am îndoită, era Da. mare. Da, și e mare, adică dacă nu ești foarte, foarte pofticios, să zic că cu asemenea tip de merdenea ai dus jumătate de zi, mai bei și un pic de apă și ai avut. Da, adică noi mai râdem, mai glumim, dar să știți că în România am remarcat că se mănâncă foarte, foarte bine și mult. Nu mă înțelegeți greșit, ne place și nouă să mâncăm, dar se mănâncă mult în comparație cu ceea ce am explorat noi de obicei în Asia și am experimentat diferite tipuri de mâncare. Când spun asta mă refer și la proteină, că se mănâncă multă carne, dar și porțiile în sine sunt grandioase. De aceea zicem noi că dacă mănânci cu atenție, vei avea și o siluetă bună și un buget pe măsură. Am mai luat o plăcintă la pachet și așa ne-am amintit noi de ce sunt atât de bune plăcintele astea. Păi plăcintele dobrogene sunt faimoase. Da. Cred că toți românii știu de ele. Super bune. Am intrat întâmplător, ați văzut ce decepție Da, era am vis-a-vis și ne-am orientat rapid. Din fericire erau opțiuni. Da. Dacă veneai până aici și găseai doar asta, te întristai. Și văd că mai sunt câteva restaurante încolo, multe hoteluri, opțiuni sunt. Eu zic Și- că sunt opțiuni pentru toate buzonarele, Exact. astea de important de reținut. Da. Încă nu ne vine să credem cât de mult mergem de la spațiile de cazare și magazine până la plajă, pur și simplu. Acum nu vrem să ne plângem sau ceva, dar cred că e locul ăla în care dacă ți-ai uitat ceva în cameră sau la mașină,
Nu te mai întorci să vii. Sau deja lasă că mergem la plajă și chiar dacă e soare, avem umbrelă, nu ne bate soare în cap. Păi da, dar faci insolație până ajungi la umbrelă. Da, sau uite, dacă ți-ai uitat, nu știu, bani în cameră și n-ai cardul la tine sau ceva și nu se poate plăti cu cardul, adică poți să-ți creezi o neplăcere treaba asta. Mult prea mare plaja. Ia că am ajuns aici într-un loc, că se vede, uite cum Da. era zona asta care ducea către plajă. Da. Îmi place muzica de aici, să știi. Da, E se așa, aude, deci muzica, funky. design-ul Da, arată arată bine. altfel. Exact. Sunt curios și ce prețuri găsim aici. Ca să nu filmăm așa direct oamenii, uitați-vă totuși în spatele nostru, că arată foarte fain locația asta. Chiar e fițoasă, cu muzica acolo, cu pupitul de DJ, boxe ca lumea, se aude bine, adică aici poți să pui de o petrecere. Deci ajungem în zona aceea care este puțin mai, hai să zicem, de fițe, nu e cea mai fițoasă, este între. Aici ai cele mai bune șezlonguri, astea Aici. de lemn masiv și îți pune și cum se Sau zice? saltea. Îți pune și saltea din asta groasă. Da. Hai să nu vedem știm cât o fi un prețurile. șezlong aici, ia. Zăpăcită e, Yasmin, zice că pe aici miroase în atmosferă a creme din alea scumpe de plajă, de loțiuni de Dar până acum protecție, nu a mirosea parfum, mirosea Da. parfum. A, deci e cu tot o altă ligă. Uite, am reușit să aflu cât este un șezlong aici, deci pentru locul ăsta care arată chiar spectaculos, este 50 de lei pe zi șezlongul, da? Deci, iarăși, nu reușim să găsim la 60 de lei, la 100 de lei. Cred că există doar în locurile alea foarte, foarte nișate, v-am spus, Nu unde știu, merg sau poate oamenii așa cu foarte spune mulți lumea, bani. că până la urmă mai sunt și oameni cărcotași. Am văzut niște articole și spuneau unii că e 400 de lei șezlongul, dar să nu credeți absolut tot ce vedeți pe internet, pentru Da. că am mai observat noi bonuri care erau făcute cu inteligența artificială, în care spuneau că e porția de cartofi 90 de lei, Da. dar după aia vedeai că de fapt nu era data corectă sau mai știu eu ce, adică Da. sunt făcute pe calculator unele Exact, lucruri. deci nu vă încredeți chiar în tot ceea ce vedeți în social media. Evident că și noi suntem prezenți aici în social media, numai că noi întotdeauna o să vă prezentăm realitatea și adevărul, deci nu exagerăm Da. cu absolut nimic. Deci, repet, pentru cum arată locul ăsta, merită. Nu? Da, noi să știți că am văzut la 50 de lei șezlong sau 60, parcă în Vama Veche. Da. Și nu ne așteptam. Și era destul de asemănător cu ce e aici. Da, adică, bine, era nouă locația Da. și se vedea, dar eram totuși în Vama Veche, știi? Da, da, da. Să știți că mergem deja de câteva sute de metri pe malul apei în căutarea unor locuri care să nu fie ok, adică să fie cu vegetație, să fie cu probleme și nu găsim. Adică peste tot să știți că arată foarte bine. Da, și pare că nu sunt multe gunoaie. Nu sunt multe gunoaie, exact, e bine întreținută plaja. În Vama Veche erau gunoaie, era și Da. ce alge, să vă Da. uitați și la episodul ăla ca să faceți o comparație. Da, exact, deci dacă ar fi să facem un top al plajelor, Vama Veche, din păcate, pe ultimul loc. Era rău de tot ce era acolo. Înțelegem că e zonă protejată, dar era protejată de neprotejare, nu știu cum să zic, adică era un dezastru total acolo. Deci nu era bine deloc ce se întâmpla în Vama Veche. În schimb, aici văd că s-au mai reglat lucrurile față Da. de începutul sezonului, că și noi ne-am uitat pe niște imagini recente. Am văzut că erau poze cu meduze imense, alge și chiar ne gândeam că o să întâlnim și noi pe mal, dar nu știu, a fi fost sezonul, că Da, a da. plouat mult până acum și au tot fost furtuni. Probabil că asta s-a întâmplat, dar Da, și era o excepție totuși, nu era o regulă. Adică tu vă amintește că noi am fost în Thailanda în sezonul meduzelor și da, exact. era efectiv, nu puteai să calci pe malul apei să nu dai într-o meduză. Era mult mai problematic, adică să nu ne plângem din nimicuri. Asta vreau să subliniez aici. Litoralul românesc arată foarte bine și v-am spus, sunt prețuri pentru toate buzunarele. Cum am spus-o și mai devreme, vreau să repet informația asta. Nu vă temeți că, domnule, e scump și nu o să am bani să merg la noi la mare, decât să nu faceți nimic, mai bine veniți pe litoralul românesc, pentru că, din punctul nostru de vedere, lucrurile sunt chiar foarte ok. Și voiam să vă mai arăt ceva. Între spațiile unde sunt amenajate șezlongurile, aveți o grămadă de locuri unde puteți să veniți cu prosopul. Și asta iarăși mi se pare foarte ok. Adică uite-te și tu de acolo și până acolo. Apoi frate, asta era jumătate de plajă de la Costinești. E super mare numai spațiu aici unde poți să vii să te așezi. Dar voiam să mai spun și eu ceva, că v-am arătat totuși că sunt aceste alge mici pe aici și acum îmi dau seama, privind la apă, într-adevăr e puțin mai verde decât în alte locuri și cred că are
microalge, Da. pentru că Da. ele nu se văd, deci nu sunt. Pe alte plaje am văzut alge din alea mai mari, dar erau mai rare, știi, Da, deci se mai prindeau așa pe piciorul tău, în rest era apa limpede. Aici arată limpede, dar are o culoare verde și cred că sunt alge mai mici care doar colorează apa, Da, exact. ceea ce într-un fel e mai ok decât să ți se lipească toate Da. algele alea de picioare. Acum am observat că pare că în zonele unde sunt șezlonguri mai curăță malul. Da, Aici unde da. spui prosopul sunt mai multe alge. Da. Sunt și se vede că cineva se preocupă. Adică Păi dacă nu, tot se preocupă acolo, da. Da, dacă tot plătești prețul pentru șezlong, se și ocupă să întrețină plaja și să ai totuși niște condiții foarte ok. Uite că și aici vin cu gogoși, Da, poate și cu porumb. Chiar voiam să zic înainte să văd pe doamna asta că aici nu prea văzusem vânzători ambulanți, dar uite că sunt și aici. Tot sunt atmosfera de la ambulanți, mare. iar prețul unei gogoși este de 10 lei. Deci cam asta este media și la gogoși, și la porumb, și la... ce a mai fost? Chiurtoși. Chiurtoși, Mini. mini. A fost de treabă, doamna și ne-a spus că sunt mini chiurtoși. Eu ne-am bucurat, dar era cam cât palma, așa. Deci- Era ok. Da, la 10 lei ce să te aștepți? Atât era înainte un chiurtoș, dar acum alte prețuri. Când eram eu tânăr fișor, vorba cântecului, veneam aici la Cucaracea, la acest bar, la acest club și uite, mă bucur, bună ziua, să trăiți. Mă bucur să văd că încă există, adică față de alte locuri pe care nu le-am mai văzut prin Vama Veche, uite aici încă există clubul ăsta. Pe aici plătești intrarea de obicei și acolo e clubul în spate. Multe nopți pierdute pe aici, pe la Cucaracea și când era momentul să pleci acasă, ziceai, hai la Culcaracea. Ați prins-o pe asta. Ia că am găsit și meniu, să ne zici dacă sunt aceleași prețuri ca pe vremea ta. Păi trebuie să te uiți direct la băutură, că... Da, hai la băutură. 52 de lei un cocktail. Bine, ăsta Margarita Frozen, dar Spritz, Hugo, 38 de ron. Da, ce să zic. Ca în Vama. Ca în Vama Veche. Prețuri de mamaia, da, într-un fel. 17-19 lei o cafea. Da, și uite că aici șezlongul este 70 de lei de luni până vineri, sâmbătă, duminică 100 de lei. Mamă, hai că am găsit cel mai scump loc din mamaia, fără să vrem. Deci, și baldachin, 190 de ron. Dar baldachinul cred că acomodează 2 persoane. Și cred că asta e ideea. Dar Da. tot vine 100 de ron de persoană aproape. Nu vine să cred. Da, Și baldachinul în weekend 250 de ron. Da, deci Doamne. am știut eu unde te aduc. Da. Deci unele prețuri din mamaia, da, sunt foarte mari. Mamă, mi-amintesc aici cum era pe vremuri, cum în parcarea de aici, din față de la Rex, erau parcate cele mai șmechere mașini. Deci dacă se lansa atunci ultimul model de Lamborghini, aici îl vedeai parcat, deși hotelul de multe ori nu era funcțional, era locul de întâlnire unde veneau șmecherii, da? Șmecherii aia mari. Aici se parcau, aici era și locul de întâlnire la Focă. Vedeți unde e Foca aceea? Foca este un simbol reprezentativ al Rexului, în parculețul acesta, unde văd că se și amenajează și un mic târg acum, dar parcarea asta, vă spun sincer, pentru noi adolescenții care veneau atunci la mare, era direct salonul auto, nu București, salonul auto internațional. Deci vedeai aici toate mașinile alea șmechere. Am venit acum în parcarea de unde am lăsat mașina și ne-am gândit să vă spunem care sunt prețurile, pentru că poate nu stați aproape de plajă, poate veniți ca Alex din Constanța, Da. sau vreți să faceți o escapadă pe litoral scurtă și apoi vă întoarceți în alt loc și costă prima oră 2 lei, dar dacă luați 2 ore 6 lei, 3 ore 10 lei și o zi 30 de lei. Doar 30 de lei. Mi se pare un preț foarte ok să plătești 30 de lei pentru toată ziua în condițiile în care în București, din câte mi-amintesc, era 10 lei ora. Nu? Da, bun prețul. Da. Atenție, parcarea asta este administrată de către Primăria Constanța. Deci nu este o altă investiție, să o denumim așa, unde să fie prețurile mai mari, cum sunt în București, unde, de exemplu, acolo este Primăria Capitalei. Deci Primăria Constanța, ținând cont că are vorba aia, uite câtă suprafață este aici, Primăria Constanța a reglementat niște prețuri foarte avantajoase anul acesta, deci sub nicio formă nu vă recomand să parcați mașina în zonele unde parcarea este interzisă,
pentru că riscați o amendă pentru nimica toată. Da, și dacă vreți să lăsați mașina 7 zile aici, există opțiune și pentru asta. Mamă, 7 100 zile, de lei, da, chiar 100 și de o lei. lună, dacă pleci, poți să o lași. Da, da, da. Noi am plătit, Bun. am stat 2 ore și am plătit 6 lei. Da, chiar ok. Preț foarte, foarte ok. Iar parcarea asta e chiar lângă plajă. Da, lângă plajă, exact lângă hotelul Rex, adică Da. suntem aici în mijlocul acțiunii. Oameni buni și frumoși, sperăm din suflet că v-a plăcut incursiunea noastră în stațiunea Mamaia și v-a adus o notă de claritate, da, a ceea ce vă așteaptă aici și de ce nu chiar să vă dea cheful de a veni să vă faceți un concediu aici sau de ce nu un weekend să veniți la mare. Noi vă salutăm de aici, din parcarea hotelului Rex și vrem să vă reamintim, în cazul în care v-a plăcut acest episod, să dați un like și un share și de asemenea să vă uitați la celelalte episoade cu alte stațiuni de pe litoral, în cazul în care încă sunteți confuși și nu știți ce să alegeți. Noi am vizitat și Eforie, și Costinești, și Vama Veche, Mamaia și lăsați-ne și un comentariu. Unde mergeți vara asta? Dacă mergeți la mare la noi, dacă mergeți în străinătate, dacă mergeți la munte. Exact, chiar suntem foarte curioși să știm unde să vă faceți concediu anul acesta, că poate ne inspirați și pe noi, de ce nu? Da, vă pupăm! Numai bine, pa, Pa! pa!